Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi am fost la cineva în vizită la țară. Acolo ne place foarte mult, aerul este curat, foarte multe grădini frumoase, curate și îngrijite. Și iată ce am observat eu astăzi. Foarte mulți oameni au scos grămezi de buruieni și resturi vegetale care au rămas după ce s-au cultivat cartofi, ceapă, usturoi și alte culturi. Așa, aceste resturi vegetale au fost pur și simplu scoase afară, aruncate grămezi undeva, lăsate la marginea drumului, la intrare în pădure sau undeva pe câmp. Și atunci eu am văzut acest lucru și am întrebat de ce la voi se face așa. Și mi s-a explicat, la noi în sat, așa s-a procedat din generație în generație, s-a transmis acest lucru, că grădina trebuie să fie curată, fără niciun fir de buruiană, și atunci toate aceste resturi vegetale se scot afară, pentru că ele oricum vor dispărea, această grămadă va dispărea până la anul și nu va mai deranja pe nimeni. Ce am observat? Că partea asta cu dispărutul, adică faptul că aceste resturi vegetale dispar, oamenii înțeleg. Dar ce nu înțeleg ei? Că aceste resturi vegetale pot foarte bine dispărea la noi în grădină. Și noi, de pe urma acestei dispariții a resturilor vegetale, putem să avem doar avantaje. Așadar, astăzi vom vorbi despre folosirea buruienilor la noi în grădină, în așa fel încât să nu mai muncim atâta, să le scoatem, să le ducem, să le împrăștiem, să le lăsăm la noi în grădină și să le folosim și să obținem foarte multe avantaje. Așadar, între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acesta vi se pare util și interesant, iar noi începem. Cum putem să folosim buruieni la noi în grădină? Dacă dumneavoastră încă pliviți sau săpați și duceți luptă cu buruienile din grădina dumneavoastră, acest material este special pentru dumneavoastră. Dacă dumneavoastră nu mai săpați și nu mai pliviți pentru că folosiți alte metode despre care vom vorbi și astăzi, puteți să cereți buruieni de la vecinii dumneavoastră care încă nu cunosc aceste metode sau le cunosc și încă nu le folosesc la ei în grădină. Așa cum procedez și eu, pentru că eu primesc cu mare drag toate buruienile de la oricine. Așadar, prima metodă pe care o putem folosi la noi în grădină este compostare. Folosiți buruienile pe care le aveți în grădina dumneavoastră sau din grădina vecinilor, prietenilor și așa mai departe pentru compost. Mulți grădinari s-au plâns că ei au o grădină mică și nu le ajung acele resturi vegetale, acele materiale organice pe care să le poată folosi pentru compost. Iată, buruienile sunt foarte bune pentru compostare. Buruienile pot fi diferite. Aici putem avea lobodă, putem avea coadă rândunicii, alte plante diverse și traista ciobanului și păpădii și așa mai departe. Uitați-vă câte plante diverse putem avea la noi în grădină sau pot avea vecinii noștri la ei în grădină, pe care le putem folosi pentru compost. Cu cât mai diversificate vor fi aceste plante, cu atât mai bogat va fi compostul. Ce înseamnă compostare? Compostare înseamnă obținerea unui produs finit, da? Care se poate folosi în grădină. Acesta se obține prin fermentarea resturilor vegetale și aceste resturi vegetale se transformă în compost. Și acest compost este bogat în micro și macroelemente, el este bogat în microorganisme benefice și dacă vom folosi doar compost în grădinile noastre, putem să nu mai folosim niciun fel de îngrășăminte pentru că acesta conține absolut toate micro și macroelementele necesare plantelor noastre. Putem să mai folosim, de exemplu, macerate pe parcursul sezonului atunci când plantele noastre vor avea nevoie urgentă de azot. În rest, compostul poate să înlocuiască absolut toate îngrășăminte pe care le putem folosi în grădinile noastre. Așadar, iată prima metodă. Dacă nu aveți niciun fel de resturi vegetale și aveți doar buruieni sau puteți să le obțineți de la cineva, atunci puteți să procedați în felul următor. Știm deja că la compost se folosește partea maro și partea verde, atunci, pentru partea maro, buruienile pe care le primiți sau pe care le obțineți sau pe care le aveți în timpul sezonului, le puneți undeva la uscat și pe urmă le depozitați într-o grămadă, iar pe urmă, pe la sfârșitul sezonului, când veți avea mai multe resturi vegetale verzi, da?
atunci veți avea și partea verde, pe moment, în acel moment, și partea maro care până acum a stat acolo grămadă. Și iată, deja aveți toate componentele necesare pentru compost. Despre compostare am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu. Și cu siguranță pentru acel compost veți avea și acele resturi din bucătărie, cu siguranță curățați fructe și legume, puteți să mai faceți rost de diverse resturi vegetale sau, de exemplu, zați de cafea și așa mai departe. Și iată, deja aveți absolut toate componentele necesare pentru compost. Așadar, prima metodă de a folosi buruieni în grădinile noastre este compostare. A doua metodă, cum putem să le folosim? Cu siguranță pentru mulcire. Ce înseamnă mulcire? Mulcire înseamnă acoperirea solului cu orice tip de material. Pe noi ne interesează mulcirea organică, pentru că mulcirea organică este foarte benefică pentru solul nostru și respectiv pentru plantele noastre. Acoperim straturile noastre, aleile noastre cu toate buruienile pe care le avem în grădină sau pe care le primim. Încercăm să nu folosim acele buruieni care au deja semințe, pentru că dacă stratul nu va fi destul de gros, aceste semințe pot ajunge în sol și pe urmă vor germina și vom avea mult mai multe buruieni decât am avut până acum, așa că nu se recomandă și de asemenea nu se recomandă atunci când acele buruieni sunt proaspete să nu folosim acele plante care au și rădăcină și mai ales acele plante care sunt invazive. De exemplu, pirul este o plantă foarte invazivă, de aceea nu se recomandă să o folosim cu rădăcină pentru mulcire și inclusiv pentru compostare nu se recomandă să o folosim. Dacă aveți doar partea aeriană, adică partea supraterană, atunci puteți să o folosiți. Rădăcina nu o folosiți. La fel și volbură, încercați să nu folosiți volbură cu rădăcină pentru compost sau pentru mulcirea straturilor, pentru că inclusiv aceste rădăcini pot să se prindă cumva și iată, și volbură rezistă foarte bine în orice fel de condiții. Care sunt avantajele mulcirii cu materiale organice? 1. Acest mulci, dacă stratul este gros de la 10 cm în sus, va proteja solul nostru împotriva buruienilor, pentru că acest strat va bloca buruienile și nu le va lăsa să iasă la suprafață ca semințele să germineze și să iasă acele buruieni din sol. 2. Mulciul protejează solul nostru împotriva deshidratării. Atunci când este foarte cald, solul se încălzește, mai ales că solul este de o culoare închisă și de aceea solul se încălzește mai repede și mai ales după ploi apar acele crăpături, apare și crusta. Dacă avem mulci, atunci solul nu se supraîncălzește, solul nu crapă și nu mai apare crustă, respectiv nu mai apare acea necesitate de a săpa, de a afâna solul de fiecare dată după ploaie sau după ce am udat grădinile noastre. Încă un lucru, mulciul protejează protejând solul de deshidratare, ajută la menținerea umidității în sol și respectiv plantele se bucură de acest lucru pentru că în zona rădăcinilor umiditatea se va păstra o perioadă mai lungă și acest lucru înseamnă că noi nu vom mai fi nevoiți să udăm atât de des plantele noastre. Iată câte avantaje. Și încă un lucru, protejând solul de supraîncălzire, mulciul ajută multe plante să crească mai bine. De exemplu, căpșunii, dacă solul este foarte cald, se știe că rădăcinile lor nu mai cresc. Dacă solul va fi mulcit și el nu se va supraîncălzi, atunci rădăcinile căpșunilor vor continua să crească, inclusiv în perioade calde. Acest lucru înseamnă că plantele vor fi mai puternice și sistemul lor radicular va fi mult mai bine dezvoltat, ceea ce se va reflecta pozitiv asupra stării generale ale plantelor și, de asemenea, asupra recoltelor de anul următor. De asemenea, mulciul ajută foarte mult cartofii și varză, pentru că știm că nici cartofii nu cresc atunci când este foarte cald, când solul este foarte cald, când acesta se încinge și are peste 30 de grade, atunci nici cartofii nu mai cresc în pământ, ei stau și așteaptă ca solul să se mai răcească puțin. De aceea, dacă vom mulci solul, atunci și cartofii vor crește mai bine. Și inclusiv varza. Varza, de asemenea, se mai oprește din creștere, nici căpățâna acesteia nu mai leagă atât de bine atunci când este exagerat de cald. Iată câte lucruri
câte beneficii putem obține dacă folosim mulci la noi în grădină. Ce ne rămâne este doar să facem rost de mulci. Acest lucru cred că nu este atât de greu. Și încă un lucru, ce mai putem face? O altă metodă de a folosi buruienile în grădinile noastre este să facem macerate. Maceratele sunt bogate în micro și macroelemente și de regulă le folosim. Unele macerate, adică macerate din unele plante, le putem folosi la începutul sezonului, pentru că ele sunt bogate în azot. Altele le putem folosi, de exemplu, în a doua jumătate a sezonului, atunci când plantele noastre fructifică. De exemplu, macerate din urzică putem folosi la începutul sezonului, pentru că de regulă urzică, la fel și loboda, conțin foarte mult azot și de aceea acel macerat va fi bogat în azot. Și dacă folosim, de exemplu, păpădii sau tătăneasă, aceste plante sunt bogate în potasiu și ne vor ajuta în a doua jumătate a sezonului, atunci când plantele noastre fructifică. Și iată, așa putem obține aceste îngrășăminte naturale din buruieni. Avem păpădii, acestea nu sunt greu de găsit, lobode la fel, urzici poate avem undeva la marginea grădinii sau poate au vecinii noștri și tot așa. Noi putem să facem rost de aceste plante și să facem macerate. Despre prepararea maceratelor din buruieni, de asemenea am un video și acolo găsiți absolut toate detaliile cum se procedează și cum se prepară un macerat corect. Și iată, ultima metodă despre care aș dori să vorbesc astăzi este să folosim buruienile din grădinile noastre împotriva dăunătorilor. Iată, de exemplu, putem să folosim păpădii împotriva carienilor și împotriva fidelor. Vom avea nevoie de 300 de grame de plante de păpădii mărunțite. Aici putem folosi rădăcină, frunză și floarea, adică orice parte a plantei este bună. Le mărunțim, 300 de grame, punem 1 litru de apă clocotită sau putem să punem chiar mai mult, lăsăm așa la macerat timp de 24 de ore, pe urmă completăm cu apă călduță până la 10 litri și adăugăm un adeziv și putem să stropim toate plantele din grădinile noastre, pentru că nu există niciun fel de restricții pentru folosirea acestei plante. De asemenea, putem folosi și pelinul și acesta este foarte bun împotriva multor dăunători. Despre pelin am mai vorbit și în alte video. Vom avea nevoie de 1 kg de pelin proaspăt mărunțit, vom avea nevoie de 10 litri de apă fierbinte sau pentru început folosim mai puțină apă cât să acoperim planta mărunțită ca aceasta să fie acoperită complet cu apă fierbinte și peste 24 de ore completăm până la 10 litri. De asemenea, adăugăm adeziv și putem să stropim toate plantele. Iată, dragi prieteni, mai sunt și alte plante. Despre aceste plante am mai vorbit și în alte video. Dacă vă deranjează un dăunător anume, pur și simplu dați căutare secretele grădinarului și introduceți denumirea dăunătorului care vă deranjează și cu siguranță veți găsi acolo toate detaliile. Și rostopasca este foarte bună și alte plante care ne ajută foarte mult. Doar trebuie să știm cum să le folosim. Iată, dragi prieteni, de ce nu îmi place să spun buruieni? Pentru că pentru mine nu există buruieni, există pur și simplu acele plante care au crescut la noi în grădină înainte ca noi să venim și să spunem că aici va fi grădina noastră. Pentru că aceste buruieni sunt de fapt stăpânii pe teritoriul nostru. Noi am venit în vizită și am adus și plantele noastre aici și tot încercăm să ducem o luptă cu acestea, când ele de fapt ne ajută din foarte multe puncte de vedere. Trebuie doar să știm cum să le folosim. Dragi prieteni, vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Sper că acest material vă este de folos. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acesta vi se pare util și interesant. Eu vă aștept data viitoare, de asemenea vă aștept și în comentarii cu întrebări și sugestii pentru subiecte viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!